ca să nu mai... Stai și că mi-i dau și eu. Hai să... Op, mai bine eu cu gata. Da, bună ziua, bine ne-am întâlnit în ședința de astăzi din 5 anua 2017 la orele 14 de primărie convocat de domnul primar în ședință ordinară cu următoarea ordine de zi. Punctul 1. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință al Consiliului Local al Comunei Zemeș pentru o perioadă de 3 luni de zile. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea încetării ocupării postului contractual de conducere a președintelui club cu jumătate de normă de către domnul Alupe Teofil, numirea noului președinte și modificarea statului nominal de personal al Asociației Club Sportiv Gloria Zemeș. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind completarea inventarului domeniului bunurilor publice ce alcătuiesc. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea contractelor cadru de activitate sportivă pentru jucători legitimați la Asociația Sportivă Gloria Zemeș. Proiect de hotărâre privind aprobarea și modificarea a două contracte cadru de prestări servicii necesare funcționării activității Asociației Club Sportiv Gloria Zemeș. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind alocarea de sume din bugetul local al Comunei Zemeș pentru anul 2017 pentru tocmirea documentațiilor cadastrale în vederea rectificării unui cărț funciare și a întăvulării unor terenuri proprietate Comunea Zemeș. Punctul 7. Proiect de hotărâre privind închirierea unei camere din imobilul bloc foraj proprietate OAT Zemeș domnului Brașov Stelian. Punctul 8. Proiect de hotărâre privind închirierea unei camere din imobilul bloc foraj proprietate OAT Zemeș doamnei Rotaru Cătălina. Punctul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului de audiență acordată de către consilierii locale ai Comunei Zemeș. Punctul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Zemeș. Punctul 11. Proiect de hotărâre privind desemnarea a doi reprezentanți din partea Consiliului Local și Școlii Gimnaziale Ștefan cel Mare. Punctul 12. Probleme diverse care se supun dezbaterii Consiliului Local. Mai avem și un punct suplimentar, achiziționarea de mobilier stradal. Cine este de acord cu ordinea de zi? Împotrivă se abține cineva? Pentru punctul suplimentar, cine este de acord? Mulțumim. Trecem la aprobarea procesului verbal de la ședința din 18 august 2017. Dacă aveți discuție, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Ținem să menționăm că din toți consilierii ale ședinței suntem prezenți toți, deci ședința este legal constituită. Trecem la primul punct de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pe o durată de 3 luni. Propuneri. N-ai fost propus tu? Propuneri. Eu tot propus. De la Romeo. De la Romeo. Alte propuneri? Spuneți spre aprobare. Cine este pentru? Împotrivă se abține cineva. Mulțumesc. Trecem la punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea încetării ocupării postului contractual de conducere președinte de club jumătate de normă de către domnul Alupi și numirea noului președinte. În proiectul de hotărâre avem cererea prin care domnul Alupi Teofil, având funcția contractuală de conducere, cere încetarea părților acelui contract și numirea din data de 6-a 9-a către domnul Dorneanu Dragoș, cu funcția contractuală de conducere de administrator public în cadrul aparatului de specialitate al primarului și va ocupa funcția contractuală de conducere de președinte de club cu jumătate de normă în cadrul Asociației Club Sportiv Gloria Zemeș. Discuții pe acest punct? Supunem spre aprobare. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Trecem la al doilea punct, proiect de hotărâre privind aprobarea contractele cadru de activitate sportivă pentru jucătorii. Mă scuzați.
inventarul domeniului public. Completarea inventarului. Păi asta nu găseam nicio aici. Se cere, adică se hotărăște să introducă în inventarul domeniului public ciușmeaua de pe Canoș pentru a putea fi reabilitată și crucea de pe Ciuc pentru a putea fi lucrările necesare și asigura la iluminatul crucii. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Acum trecem la punctul 4. Contractele cadru de activitate sportivă. Așa, după cum ați văzut, s-a ajuns să facem un contract cu acei jucători în care s-au stimulat niște sume, deci pentru jucători, adică 50 de lei net pentru fiecare meci de fotbal câștigat acasă, 100 de lei net pentru fiecare meci câștigat în deplasare, 25 de lei pentru rezerve care vă desfășura jocul acasă, 50 de lei în afară. Iar ca bonus s-a cerut 30 de lei și s-a menționat câteva echipe care considerăm că sunt mult mai ridicate ca nivel decât Gloria Zemeș, iar un 15 lei net tot așa pentru performanță, adică se joacă acasă, pentru rezerve și pentru titulari. Dacă aveți discuții la acest punct, trebuie specificat ca să înțeleagă lumea că cu banii care se plătește acum sunt mai puțin decât se consuma înainte, se cheltuiau înainte cu ei, prin metoda asta de plată. Pentru masă, da. Specificat ca să înțeleagă, să nu zică că să... Știți care e diferența? Eu cred că o să crească valoarea echipei și performanțele, implicit și performanțele. Și cred că undeva o să diminueze cheltuiala noastră. Dacă masa era obligatorie în fiecare săptămână, la fiecare meci, acum, dacă ei nu câștigă, nu vor fi remunerați. E clar. Dacă este legal. Este, da, este foarte s-a modificat, legea sportului, nu. Nu, da, da, da. Da, da, da. Bucuria, bucuria noastră ar fi să suplimentăm fondurile, să obținem numai victorii. Și jucătorii ar trebui să înțeleagă, uite, zicem acum public ca să înțeleagă toată lumea, că vor fi remunerați pe card. Deci plata le se face la sfârșitul fiecarei luni pe card. Banii vor intra pe card. Deci sunt obligatoriu să deci nu, cei care nu au cont să din caserie, ar însemna să angajăm un casier. Cum avem casier la primărie, ar trebui să angajăm un casier care să lucreze cu lichidități. Nu se poate așa ceva și nu e normal și nu e corect. Nu putem plăti cu un casier. Își fac, da. O parte din ei au înțeles, o parte n-au înțeles, dar ar trebui să înțeleagă. Asta era, asta vreau să transmit. Pentru organizatorul competiției. Da. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva, mulțumim. Trecem la punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea și modificarea două contracte cadru de prestări servicii necesare funcționării activității ASC Gloria Zemeș. Aici se modifică, se aprobă contractul cadru de prestări servicii privind activitatea de organizator de competiții necesare funcționării activității. Și după aia se modifică contractul de prestări servicii privind activitatea de conducător autotransport persoane necesare fiind activității. Deci aici cum ar veni, deci nu o să mai avem antrenor, o să avem un organizator de competiții care o să fie renumerat cu o sumă în normă întreagă sau nu, mult mai mică. Nu, mult mai mică. Deci, mai mică, undeva renumerația aproape jumătate, mai puțin de jumătate din ce se plătea mai încolo pe pagină. Rămâne domnul Băcăielă, pentru că avem nevoie de el. Deci va fi renumerat cu suma de 700 de lei pe lună. Și la transport? Și la transport cu 2000. De ce, la atenție, șoferul va prelua și paza și întreținerea bazei sportive în suma de 2000 de lei. Adică o să mai fie alt contract pentru pază. În contextul în care o să meargă în fiecare zi, de luni până joi, la Comănești, cu persoanele care au dizabilități. Deci, pe lângă programul care desfășoară la stadion, în fiecare zi o să facă curs la Comănești, dus întors pentru copiii cu dizabilități. Deci are, chiar are activitate. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul 6. Proiect de hotărâre
privind alocare de sume din bugetul Comunei Zemeș pentru anul 2017 pentru întocmirea documentației cadastrale în vederea rectificării unei cărți funciare și a întăbulării unor terenuri proprietate al Comunei Zemeș. Da. Pentru necesitățile viitoare, pentru că primul pas ca să poți să faci o investiție este ca terenul respectiv să fie întabulat. Și prin măsură ce să ivesc solicitările pentru terenurile noastre, ce nu avem capitolul întabulat... Capitolul a stat foarte prost, din păcate, și am luat în considerare și faptul că o să vină proiectul cu apă canal. Numai aici am 2, 4, vreo 10, 11 străzi. Strada Toamnei, strada Cerbului, Modrăzău, Plazil, Teiului, Tazlăului, Colonia Mică, Canuș, Narcisei, deci astea toate trebuie intabulate. Și ce s-o mai vii pe parcurs, o grămadă de alte locații. Deci pentru a putea demara proiecte, e nevoie ca suprafața teren să fie intabulată și aibă carte funciară, să ne aparțin nou. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul 7. Proiect de hotărâre privind închirierea unei camere din imobilul Bloc Oraș, proprietate privată a UAT Comuna Zemeș, domnului Brașov Sterian, domiciliat în Comuna Zemeș, județul Bacău. Așa cum am discutat și înainte... Bine, mergem pe cele două puncte, că sunt două închiriere, al doamnei Rotaru Cătălina și al lui Brașov Sterian. După cum am discutat, este contractul să-l face pe o perioadă de un an de zile. Detalii vă dă domnul viceprimar, dacă... Deoarece au intervenit și unele probleme. Iar celălalt detalii, domnul viceprimar, aveți cuvântul. Cele două persoane care vor să închirieze camerele respective îndeplinesc condițiile necesare pentru a le ocupa. Dar datorită faptului că avem foarte multe datorii încasate de la cetățenii care locuiesc în cele două blocuri producții oraș și le recuperăm cu greutate, doamna secretară a propus și am susținut-o să reducem contractul la un an de zile, iar în cazul când se vor ține de achitarea la zi, să majorăm contractul. Dar după un an de zile vedem cum decur lucrurile. Adică vrem cumva să aducem la zi chiria, apa, ce au de plătit, pentru că este un termen îndelungat de când nu se mai ridică nimic. Toate persoanele care sunt și actuale ocupanți sau numai aceste două persoane? Nu. Deci la început procedăm la cele două persoane. Contractele noi. Contractele noi. Iar în momentul când expiră contractul, vom reveni și vom aduce un act adițional pentru fiecare contract. Pentru fiecare contract. Îi delimităm printr-o perioadă de un an de zile. Și procedura de evacuare a lor. Suntem în procedură de execuții cu ei. Știți foarte bine ce... Cu procese. Da. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului de audiență acordată de către consilierii locale ai Comunei Zemeș. Deci, vă aduc la cunoștință că în discuția cu ceilalți colegi consilieri am stabilit de comun acord programele de audiență, care vor fi în felul următor. În fiecare săptămână, la începutul fiecarei luni, deci nu în fiecare săptămână luni, deci prima săptămână a lunii. Adică ziua, două ore pe lună. Două ore pe lună. Să înțeleagă toată lumea. Luni de la 8 la 10, domnul Dârlău Romeo. Luni de la 10 la 12, Areș Constantin Gogescu Petru. Marți, de la 9 la 11, Cristea Vasile. Joi, de la 14 la 16, Rață Alexandra, Dobrițoiu Valeria, Diaconul Constantin. Vineri, de la 13 la 15, Munteanu Gheorghe, Hoțu Ionela, Crâncăreală Nela. Vineri, de la 11 la 13, Adrian Anton Dan, mă scuzați. Iar sâmbătă, de la ora 9 la 11, domnul Berța Dorel. Ar trebui să specificăm că programul îl afișăm jos la afișier, să aibă acces la el toată lumea și o să fie pus la dispoziție locația de față. Oamenii de bună credință sunt invitați să vină. Da. Au și numărul de telefon al fiecărui consilier. Deci sunteți bineveniți dacă... Deci toate discuțiile vor avea loc în, ședința, în sala de ședință a Consiliului Local. Locația de față. Da. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim.
Program, proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuielile al Comunei Zemeș pentru anul 2017. Doamna Dumitru? A fost discutat, v-am prezentat. Deci nu sunt alte obiecții. Mai dau o dată pus la... S-au discutat pe comisiile de specialitate, toată lumea au luat la cunoștință. Supuneți spre aprobare. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Proiect de hotărâre privind desemnarea a doi reprezentanți din partea Consiliului Local al Comunei Zemeș și unul din partea primarului Comunei Zemeș ca membri în Consiliul de Administrație a Școlii Gimnaziale Ștefan cel Mare în anul școlar 2017-2018. Propuneri. Dobruțoi Valeria. Dobruțoi Romeo. Alte propuneri? Mergem cu continuitate. Exact. La același lucru ne-am gândit. Din partea... Da. Și din partea primarului rămâne tot doamna diaconul Carmen, nu? Altă propunere, domnul primar. Nu, am numit pe domnul Dorneanu Dragoș. Domnul Dragoș Dorneanu din partea primarului. Și din partea Consiliului Local. Pentru că au și o foarte bună colaborare, ei merg la niște cursuri, am înțeles că mergeți împreună la cursuri. Eu cred că e un lucru... Da. Deci rămâne doamna Dobrițoie, domnul Vârlău și domnul Dorneanu, da? Da. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Trece la punctul suplimentar. Este vorba despre achiziționarea unui mobilier stradal și este vorba despre o cișmea din zona complexului. Știți că arată șgheabul ăla cam urât. Valoarea este de 800 de lei plus 200 de lei montajul. Domnul primar, aveți, ne spuneți ceva? Este vorba de o ciușmea asemănătoare cea care se găsește în parc. O ciușmea cu clapet, frumos, nu-și gheabă la urât, care nici nu dă bine și e foarte vechi. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Trecem la ultimul punct. Probleme diverse care se supun dezbaterii Consiliul Local. Cine să scrie la cuvânt? Doamna, cred că e ală. Altcineva? A spus că sunt despre ele. De-am impietate la doamne. Vă lăsăm pe dumneavoastră. Da, atât. Dacă aveți cum în tot. Păi să știi că nu mai e voie, n-a spus. Scrie ca toată lumea, nu? Da, păi da. În primul rând vreau să mulțumesc că s-a curățat de cum a dat șanțul și cu toată partea acolo. Iar la sus, la Rusul, la Neluțu, deci de la strada către azil, bifurcă în partea cealaltă sus. Nu au toamne, nu au bec. Nu mai e ars ceva, probabil. Mi-a zis Neluțu Rusul azi la serviciu. De o scălare cam de mult ars. Dacă e un bec sau... N-am știut. Lucrurile au fost pe zona Pietrosu, mai ales că într-un moment dat o cutie a fost vandalizată, un punct de aprindere. Da, da, da. O să-l găsim și persoana. Domnul președinte, dacă îmi permiteți să părăsești un plen la serviciu. Da, domnul. Mulțumesc. Mă rog, băiatul nu știu. Păi nicio problemă, o să intervenim. Da, nu o să promit o zi sigură, dar în momentul ăla... Dar până la sus săptămâni cu sigur să ajungem acolo. Până la sus săptămâni să iau pe gata. Ei, și nemulțumiți oamenii zona acolo, când a fost oprirea de gaze, n-au știut, probabil, nu-i vina primăriei, că nu punem noi, nu s-au pus de primărie. Dar noi am pus și au fost, că de regulă punem în toate punctele importante, adică la magazine, în locurile de adunare, în stația de microbus, dar... Ei, nu s-a ajuns partea aia, cred că ești. Am impresia că chiar dacă s-a pus, l-a luat cineva. L-a pus peste totul. I-a pus pe gata, am văzut și eu pus. Dar dumneavoastră a știut de oprirea asta de gaze, a știut. Am știut de ce să... Era bine să trimiteți o vorbă în zona respectivă. Ei, nu știut așa. Ei au zis că în zona aia, acolo, la Crâncăiești, nu s-o... Nu a ajuns. Da, bine, da. Nu toată lumea. Câțiva sunt, întotdeauna. Întotdeauna sunt. Vor fi neanunțați, întotdeauna sunt. Și în primul zi rând au fost numai de zi oprit. Bine cum s-a întâmplat vreo bun. Da. Cam atât, mulțumesc. Da, ca o completare în privința ce a spus dumneavoastră, a fost mult mai bună colaborarea între Delgaz și Primăria Zemeș ca la ultima intervenție. Da. Așa. Ținem în mod respectuos să vă mulțumim că ne faceți zona de competență a mea și a consilierului Cristian Vasiliu. O să vă aduceți și noi la cunoștință ce probleme aveți pe zona respectivă. Vă mulțumesc!
alte discuții ca o completare. Tu ai voie să completezi, nu? Da, alte discuții. E președinte, domnule. Ești președinte. Vă mulțumim, declarăm ședința închisă. E președinte, domnule. Președinte, mai completează. Asta e abuz, Romeo.